яички. И пока я достаю сардельку с тайнички, иди сюда, дедуля, покажи ко мне яички. Вот скажи мне, как сделать много стримингов? Может растягивать звуки? Или оттягивать дату дропа? Дропы? Хуёпы? Это все хуйня. Чтобы сделать бенгер, нужно растягивать стимос. Cu Lidl Plus ai și mai multe prețuri cu minus. Scanează cardul Lidl Plus și profită pur și simplu de ofertele din aplicație. Cotlet de porc fără os la 2,09 lei per 100 de grame, sos pentru paste 400 ml la 4,99 lei și cartofi spălați la 14,99 lei sacul de 2,5 kg. E mai mult decât ieftin. E de la Lidl. Este luna iubirii, dragi prieteni, și avem un episod extraordinar de special pentru că am alături de mine pe fermecătoarea extraordinară, splendida mea iubită Mara. Bună! Alături de care am creat o familie foarte frumoasă, formată din 2 căței, 2 câini și noi 2 oameni. Și 2 pisici. Și 2 pisici, am uitat de 2 pisici, suntem 6 în total. E treaba ta ce faci cu netul, iar treaba mea și a invitaților mei este să aflăm ce cred oamenii despre asta și să ne întrebăm, oare de ce? Subiectul de astăzi este cum se cunosc tineri în ziua de astăzi, pe net sau față în față. Hai să aflăm. Aplicații de dating sau întâlniri față în față? Întâlnirile față în față nu cred că sunt mai bune, ci cred că sunt doar diferite. Așa e, și diferit e foarte bine, nu-i așa? Da, e foarte bine să fii diferit. Aplicații de dating sunt pentru cei care nu au curaj. M-am întâlnit cu un jucător MMA. Dacă nici ăla n-are curaj, atunci cine are? Mie mi se pare ceva foarte tare că oamenii care n-au curaj să abordeze în viața reală au șansa să se încălzească pe aplicațiile de dating. Dar îți trebuie curaj și pe dating apps, că e greu să dai un mesaj câteodată. Ea știe să scrie foarte bine. Tu ai dat prima replică și a fost extraordinară. I-am scris cum se uită pozele noastre unul în ochii celuilalt sau ceva, o chestie de genul și l-am cucerit. Am mai dat și eu unele bune. Dăm și mie niște laude, ceva, că am zis mai de tine. Toată lumea se uită doar pe ecran, nu se mai uită nimeni unul la altul. Dacă ești la date și stai pe telefon, poate nu trebuia să fii la acel date. Dacă tu ești pe telefon, arată și lui, să vadă și el. Vă uitați împreună, da? Lași așa. Se formează conexiuni reale pe aplicațiile de dating? Răspunsul este da, se găsesc. Noi ne-am găsit și suntem conectați. Real. Hai să testăm. Cine a spus primul, te iubesc? Bun. Cine e mai romantic? Ai pus? Da. Cine este mai gelos? Iar una grea. Da, mi se pare că niciunul nu e gelos. Da, Cine este mai încăpățânat? Cu ne cunoaștem. da, eu o consider conexiune reală. Se grăbesc să facă o aventură, cred, mai repede. Cred că în ziua de azi toată lumea vrea să urce pe munții Călimani. Cum altfel îți găsești? Dar serios. Exact. Doar nu urci pe munte să găsești pe cineva acolo în vârf, dacă nu-i nimeni în ziua aia. Facem o listă de aventuri tari pe care să le faci cu cineva pe o aplicație de dating. Hai să facem. Le dăm idei. Să vă aruncați cu parapanta. Să faceți snorkel. Să vă aruncați fără parapantă. Parașută, adică. Nu fără... Cu parașută e bine, dar e o diferență foarte mare. Parapanta e... Nimic wow sau să zici asta e the next big thing, știi? Nu cred că e the next big thing, cred că este actualul big thing. Noi nu ne-am fi întâlnit probabil niciodată dacă nu existam. Nu obișnuiam să folosim foarte des aceste dating app-uri. Pur și simplu universul a decis, voi doi folosiți această săptămână asta și vă întâlniți. Facem 2 ani în 2 luni? Da, 2 ani în 2 luni. Da. Ia, fă o formă aici geometrică. Excelent. Super fain. E ușor. E foarte ușor, da. Să și mănânci în același timp. Da. Dar dacă pui și un vocal, vă sunați și cu video, deja e altceva. Te vedeai un pic, te cunoșteai, după aia poate ieșeați, după aia îți cunoștea părinții și așa mai departe. Acum prima dată mesaj, după aia vocal, după o săptămână poate video call. Aveam o foarte mare frică ca vocea lui să nu semene cu ce mi-aș fi imaginat. Deci vocea lui să fie super diferită cu ce mi-am imaginat eu. Pentru că și vocea e importantă. Adică Așa, eu nu m-am gândit nici o secundă ce voce avea, dar și când am auzit-o, a depășit orice așteptări pe care nu le aveam. Cred că ți-ar plăcea e cartea la Bestin. Ai auzit de ea? Cea de la Telecom? De la noi știe.
Se uită la episoade. Dragilor, a sosit momentul să vă prezentăm E-cartela Bestii. cu net, minute și SMS-uri. Nelimitat